Macari Vladimir, vă așteptăm pentru a vă primi cadoul. Este? Nu. Mergem mai departe. Este, desigur. Unde este? Da! Felicitări! Acesta este pentru dumneavoastră și Cătăliza pregătește următorul. Ia să vedem următorul nume. Țurcan Tatiana. Țurcan Tatiana. Țurcan Tatiana. Da, vă aștept. Nu sunteți dumneavoastră? Ne pare rău? Deci sunteți dumneavoastră, doamna Tatiana. Felicitări, felicitări. Deci următorul, nu încurcăm Cătăline, te rog frumos, un pic într-o parte, da? Nu încurcăm, așa. Deci, Virginia Nardelli. Virginia